Salutare din Polona Ruva. Am schimbat locația, acum suntem în partea central-nordică a insulei. Orașul este împărțit în două, să zic așa. Există orașul nou, care e similar cu celelalte localități din Sri Lanka, nu am văzut nimic deosebit. Și orașul antic, care e și motivul pentru care am venit aici. Suntem la cazare, e o casă în care stăm singuri, doar că pe Booking, când am rezervat-o, noi nu am văzut că e o casă care nu e finalizată, în sensul că nu are acoperiș, e doar are plafonul, da. Și o să se mai construiască un etaj. Da, și probabil o să fie foarte cald. Da. Pe din afară se mai vede că mai e de lucru la ea, ceea ce în poză nu apărea. Așa arată cazarea în interior. Aici e un living, avem un ventilator. În partea asta e o zonă în care se ia masa, dar o să și lucrăm aici pentru că e masa asta mare. În față au amenajat ei un fel de, nu pot să zic că e terasă, e un spațiu în care îți vine aer de afară, pentru că nu e geam, e doar o plasă, dar sinceră să fiu, acum face mai rău. Adică la prânz se simte mai cald decât dacă ar fi fost fereastră, bănuiesc. Poate doar seara și dimineața să funcționeze. Încă vor să se extindă și de asta au scările astea care nu duc nicăieri. Aici e baia, avem și mașină de spălat și aici e un dormitor cu aer condiționat, ceea ce e foarte bine. Încă sunt 38 de grade afară și plătim aici în jur de 65 de lei pe noapte. Da. Am plecat spre orașul antic, e 6:30, situl se deschide la 7, vrem să fim acolo cât mai devreme ca să nu se facă foarte cald. Noaptea trecută a plouat foarte tare, ploaie tropicală și astăzi ar trebui să fie mai umbră, adică mai înorat, dar e umezeală așa, umiditate ridicată. Avem emoții, pentru că e posibil ca situl să fie și închis. Nu știm sigur. Eu nu cred că e închis, dar o să vedem. Pentru că ei sărbătoresc mâine. Păi mine. Păi mâine. Adică mâine și păi mine, nu știu exact când. Anul nou, tamil și sinhalez. În Gaza zicea că nu e închis situl, că l-am întrebat și a zis că nu e închis, pe internet arăta că n-ar fi închis, acum o să vedem, oricum nu e foarte departe de noi, deci dacă e închis nu e așa o problemă. Și la ora asta de obicei sunt oameni pe stradă, foarte mulți. Dar acum fiind sărbătoare, nu e nimeni pe aici. Ne-am luat biletele scumpe. Da. $30 costă de persoană. Bine, practic include 3 chestii din ce vedem aici. Da, una e muzeul, de unde la biletele, dar noi mergem la muzeu eventual când ne întoarcem, dacă mai avem. Da, am zis că să lăsăm muzeul pe final ca să nu se facă cald. Deci include muzeu, situl arheologic și Galvihara, care nu știu ce e. Probabil alt templu. Da, cred că e un templu. Am ajuns în sit după câteva minute, pentru că nu știu care e logica, dar după ce ți-ai cumpărat biletul de la ticket office-ul ăla, nu intri direct în sit, trebuie să treci strada și să vii peste drum, Da. unde te mai controlează o dată să vadă dacă ți-ai luat biletul. Nu știu, de ce n-ai făcut aici ticket office-ul? Pentru că acolo e muzeul și că dacă făceai aici biletul de intrare, nu mergea nimeni la muzeu, probabil. Asta cât din el. Mamă, dar asta e uriaș. Tu vezi câtă limbă are. Mamă, e cel mai mare pe care l-am văzut până acum. Uite ce grăsan e. 2 metri de varan. Mai are 2 metri. Nu are 2 metri.
1,5 metru, tot cu coadă. Da, cam așa. Dar ce grasă e. Polonnaruwa este al doilea cel mai vechi oraș din Sri Lanka. Primul este Anuradhapura. A fost capitala regatului sinhalez, care era atunci, timp de 200 de ani. Inițial, capitala a fost la Anuradhapura, după a fost mutată la Polonnaruwa, ulterior la Kandy și în final la Colombo, unde este și astăzi. Chiar dacă ei îl numesc oraș antic și te-ai gândit că are o vechime de mii de ani, orașul are o vechime de 800 de ani. E sit UNESCO și cuprinde ruine de temple budiste, hinduse, palate regale, o serie de statui. Sunt foarte multe de văzut, situl e foarte întins și avem mult de mers. Am ajuns și la prima clădire mai impunătoare. Și din ce am văzut acolo pe plăcuță e Camera Consiliului. Fiecare membru al Consiliului teoretic stătea în dreptul fiecărei coloane și aici stătea regele. No, thank you. No, thank you. Here's a tuk-tuk. No, thank you. Bicycle. No. Asta e frumusețea locurilor foarte turistice pentru străini. După ce am văzut Camera Consiliului, în față e Palatul Regal. Hai să vedem, cred că putem intra, nu? Da. Printre ziduri. Din ce am citit, trebuie să te descalți în momentul în care ajungi la templu, dar pe aici nu. Totul e făcut din cărămidă. Aici în față e Baia Regală. Momentan nu sunt prea mulți turiști străini. Sunt câteva grupuri de localnici care vizitează situl și atunci ne agasează pe noi vânzătorii de pălării și vederi. Am ajuns în cadranul sacru și deja e indicator. Trebuie să ne descălțăm și să nu avem capul acoperit. În clădirea asta circulară era păstrat dintele lui Buddha, care ulterior a fost mutat la templul sacru al dintelui lui Buddha din Kandy. Vă spuneam și în vlogul în care am prezentat Kandy faptul că exista o tradiție conform căreia dintele trebuia păstrat, trebuia protejat de conducătorul regatului. Și din moment ce aici era capitala regatului, aici era și dintele. Clădirea asta e foarte bine păstrată. Arată cel mai bine de până acum. Da, și așa impresionantă. Inclusiv simbolul ăsta, din ce am citit, se numește Piatra Lunii
Și e la intrarea în fiecare templu budist. Și vezi ce bine se văd încă detaliile. Da. Da, și cel mai probabil aici în centru era o stupă în care se păstra relicva. Pentru că ăsta e rolul stupelor, să protejeze relicvele. Erau structuri pline, nu sunt goale înăuntru, nu poți să intri. Și vezi ca și stupele de acum, există câte un Buddha la fiecare punct cardinal. Vis-a-vis de clădirea din față, mai există o alta. 哎，你让我照一张行吗？你先让我照一张行吗？ Tantea asta vorbește cu noi în chineză, de parcă noi am înțelege. Probabil îmi zicea să aștept ca să-și facă selfie. Mamă, deci ce înțeapă pietrișul ăsta la tălpi. Am și șosete la mine, probabil o să le iau. Aici e tot ceva clădire budistă. Astea sunt mai vechi Da. și nu chiar complete. Da, vezi că sunt unele părți care sunt din piatră, altele din cărămidă. Da, și astea, coloanele astea, bucăți mari de piatră. Are granit. Așa ce apare, sau bazalt, că e mai negru. Asta e o altă clădire. Scria că e singura din orașul antic unde se mai păstrează acoperișul. Era ceva templu, pentru că sunt statui cu Buddha aici. Adică să vină acoperișul. Din cărămidă. Care scrie acolo că majoritatea sunt din lemn. Acoperișurile. Da, Da. în zona asta și că ar fi singurul sau printre puținele din cărămidă. Deci chiar dacă spațiul ăsta nu mai e folosit ca și templu, ei tot aduc ofrande. Nu se mai fac aici procesiuni. Da, da, sunt statuile și Da, și locul sacru. Partea asta, care se numește Cadranul Sacru, e partea cea mai interesantă din orașul antic, pentru că sunt clădirile astea mult mai bine întreținute față de celelalte, vezi statuile aproape întregi, vezi coloanele gravate. Uite și aici. aici inscripții din secolul XII. Asta Uite. e sinhaleza veche, oare? Tamil, uite scrie acolo. Tamil. Tamil amestecată cu sanscrită. Da. E foarte cald, dar e bine că mai intră soarele noi Tocmai- câteodată. Tună. Tocmai tună? Da. Tu crezi că ne prinde ploaia? Păi e arătat de pe masă, dar acum o să vedem dacă ne prinde sau nu. Deci toată transpirația mea se adună aici, la mustață, eu nu înțeleg.
Aici e o clădire mai diferită. Scrie că poate să fie o stupă, dar nu e sigur, dar o stupă diferită de celelalte. E așa, mai mult piramidală. Da, exact, piramidală și în 7 trepte ar fi trebuit să fie. Dar cred că ultimul nivel nu mai există cum trebuie. Tot ce e construit din cărămidă se deteriorează mult mai repede decât dacă e făcut din piatră. Da, păi n-ai văzut și acolo la aparatul regal, că nu prea să mai dădeai seama decât Da. de zidurile alea din față. Și dacă te uiți un pic mai în stânga, se văd coloanele alea care e ceva bazalt, cred că, sau granit și sunt mult mai bine păstrate și zidurile. După ce a fost mutată capitala de la Polonnaruwa la Kandy, orașul a fost treptat părăsit și a fost ocupat de maimuțe. Sunt foarte multe maimuțe aici. Există mai multe specii, macacii cu care deja suntem obișnuiți, că i-am văzut prin toată Sri Lanka. Și din ce am înțeles sunt și specie protejată. Deci n-am știut la câte sunt și ce repede se mulțesc, nu știam că sunt protejate. Uite căprioară. Există căprioară! Uite acolo, vezi că trece strada. Da. Așa, și asta voiam să zic, că pe lângă macaci mai există o specie, langurul cenușiu. Sunt maimuțele alea gri cu față neagră. Uite și veveriță, o grămadă. Dar serios, căprioarele alea n-au nicio treabă. Păi la câte pădure e aici. Mamă, da câte maimuțe. Aici s-a filmat și Monkey Kingdom. E un film lansat de Disney prin 2015, dacă nu mă înșel. Un film documentar. Situl e enorm, doar că mai sunt multe ziduri și nu știi ce a fost, când a fost. Te duci la clădirile alea mai mari care ies în evidență. Asta e un alt templu budist. Aici ar fi fost simbolul ăla pe care vi l-am arătat și mai devreme, doar că aici nu se vede la fel de bine. Și aici e o stupă din cărămidă. Vă ziceam că e vorba de o structură plină și aici se vede că nu au fost ziduri, adică nu erau încăpere în interior, era doar locul în care se păstrau relicvele. Ne-a prins ploaia. Uitați-vă ce ploaie! Tropicală! Suntem la jumătatea drumului. Conform hărții. Da, și ne-am adăpostit aici la un loc de ăsta în care teoretic se verifica biletul. E bine că suntem acoperiți, doar că bate vântul tare și mai aduce ploaie și în interior. Dar măcar suntem adăpostiți de... S-a răcorit foarte fain, îmi place, doar sper să nu-mi ud camera și să nu dăm aparatul. Să nu ține o oră. Da, să nu țin o oră. Suntem un pic uzi, nu zic. Asta e. Asta e, da. Am stat acolo vreo oră jumate cât am stat. Da, cam așa. Dar s-a răcorit bine, sper doar să nu mai vină ploaia încă o dată, încă nu s-a oprit chiar de tot, ca să putem să terminăm și noi de văzut situl. Au apărut o grămadă de căprioare pe aici. Și acum am ajuns la principala și cea mai mare stupă din orașul antic. Care e impresionantă. Da. Și faptul că încă are vârful e și mai impresionant. Și problema e că
Am saudat tot și trebuie să ne descălțăm. Scria că e a patra cea mai mare din Sri Lanka și are 52 de metri înălțime. Mai sunt din loc în loc și tarabe cu răcoritoare și cu nucă de cocos. Am băut deja câte un cocos. Și aici văd că mai e și parcare. Poți să mergi cu tuk-tuk-ul sau cu mașina prin tot situl sau cu bicicleta. Deci nu e interzis. Nu trebuie să mergi neapărat pe jos. E chiar micat să mergi cu tuk-tuk sau cu mașina. Da. Așa recomandă toți. Sau cu bicicleta. Pentru că ei spun că sunt 10-12 km de mers pe jos. Dar nu ni se pare că am mers cine știe cât Dar nu până sunt acum. atâția. Păi da, 10-12 Păi da, dar km. eu am văzut pe net că sunt 4 km de la nord la sud. Ok, te mai pui printre... Nu mergi doar Da, în da. linie dreaptă, dar... Nu e foarte mult, nu te abați, faci circuit. Da. Poate zic 10 km așa că... Dus întors. Da. O fi, da, nu. Bun, dar acum, dacă vrei să vizitezi tot și să te plimbi, că așa e frumoasă zonă, adică vezi și copaci interesanți și animale, căprioare, Da, maimuțe. vezi căprioare, maimuțe. Aici am ajuns în cel mai mare complex de mănăstiri din orașul antic. E inclusă și stupa cea mare pe care v-am arătat-o mai devreme și toate ruinele astea cu coloane au fost casele călugărilor. Și în față ar trebui să ajungem la o altă stupă. Ce e interesant la stupa asta e faptul că ea nu a fost restaurată. Ea doar a fost descoperită și tencuiala albă a fost doar curățată. Deci tencuiala asta albă, așa a fost descoperită după 700 de ani. Nu știu exact ce lucrări fac acum cu schelele, dar știu că asta a fost și ideea, să nu restaureze, să nu tencuiască din nou, ca să putem vedea cum s-a menținut. Asta era tot ceva clădire religioasă. Eu m-am uitat înainte pe internet la poze ca să știu și eu ce o să văd. Și în clădirea asta ar trebui să fie un Buddha uriaș. Da, e o statuie imensă cu Buddha în față, doar că nu mai are cap. E sculptat în zid și scrie că are 18 metri înălțime. A fost imensă clădirea asta. Toți pereții ăștia au fost foarte frumos decorați înainte. Se mai văd așa mici bucăți, ca să-ți faci o idee despre cum era. Și aici încă se mai văd multe detalii. Inclusiv statui așa foarte mici, cu lei. Aici am ajuns în altă parte a sitului și ne-au controlat din nou biletele. Asta e o stâncă imensă sculptată. Și au făcut un templu aici. Se văd inclusiv degetele statuii, adică la modul ăla s-a păstrat.
și au acoperit-o probabil ca să se mențină și mai bine. E și o statuie cu Buddha înclinat, cum am mai văzut și la Dambula și la Pidurangala. Simbolizează momentul în care Buddha a atins nirvana. Am ajuns și la cea mai veche clădire din tot situl. Asta e cea mai veche din orașul antic și e un templu hindus. Deci dacă până acum am văzut temple budiste, ăsta e templu hindus. Și clădirea e aproape întreagă. S-a menținut pentru că e din piatră. Au ritual acum? Au ritual acum? Se rotesc în jurul templului cu un cocos aprins. Suntem gata, am fost în cele mai importante locuri din sit, n-am fost în toate. Sunt o grămadă de ziduri, dar nu am mers la toate. Am fost în tot situl, practic, în Am tot fost orașul. în tot situl, da, dar nu ne-am Da, am mers chiar printre toate zidurile. Exact. Dar am văzut cele mai importante clădiri și cele mai importante puncte de interes. Acum ne îndreptăm spre ieșire. Am stat în jur de 4 ore jumate. Am vizitat în jur de 4 Am ore vizitat jumate. în jur de 4 ore jumate Am stat în jur de 6 ore. și am stat în jur de 6 ore pentru că am stat o oră și ceva atunci când a plouat. Da, a fost bine, că după ce a plouat cam încă o oră, a fost înorat și nu mai era atât de cald. Din punctul meu de vedere, merită vizitat orașul antic, pentru că e foarte interesant. Sunt multe clădiri, multe temple care arată foarte bine și e foarte mare ca suprafață, adică te poți plimba lejer prin el o zi întreagă dacă vrei, plus că și peisajul e interesant. Foarte multe specii de plante, arbori, animale. Animale, da. Deci Dar așa un mix, nu e doar o chestie, un sit istoric. am văzut și maimuțe, și varani, și căprioare. Maimuțe știam că o să vedem, dar nu m-am așteptat și la restul. Și acum, da, mi se pare că se justifică taxa aia de $30. Merită taxa, doar că putea fi și mai mică. Da, normal. Pentru că, da, așa e și la Sighiria, adică e $36 și dacă ai intra la fiecare, s-ar aduna destul de mult. Așa, apropo de asta, există sit arheologic, sit UNESCO, oraș antic și la Nurdapura, de care vă ziceam la începutul vlogului. Și majoritatea turiștilor sunt așa între, că nu știu pe care oraș să-l viziteze, că nu prea te duci în ambele, doar dacă ești super pasionat de Da, da, siturile astea arheologice. că sunt destul de apropiate ca și distanță. Da. Ideea e că la Nurdapura vezi cam
la fel, clădiri similare, temple, stupe antice, mai vechi ca și mai vechi pentru că perioadă. sunt din secolul V. Astea de la Polonaruva sunt din secolele 11-13. Mulți turiști aleg să meargă la Polonaruva pentru că situl e mai compact, nu e atât de întins. La Nurdapura e și mai întins de atât și atunci să zic că poate chiar ar trebui să-ți iei bicicletă sau tuk-tuk, acolo e mult mai mult Știu de că mers. la Nurdapura nu e doar un sit, adică sunt Sunt mai multe, e da. împășteat așa prin oraș, trebuie să mergi la fiecare altă intrare și pe total cred că e și un pic mai scump dacă aduni intrările. Acum, nu știm, noi am ales să venim aici, era și mai aproape de ultima localitate în care am fost. Părea mai interesante clădirile în afară de stupe, adică stupele semănau cu cele de la Nurdapura, dar celelalte clădiri părea mai interesante, mai bine păstrate și Păi mai da, multe nu ornamente. sunt la fel de vechi și atunci Da, de pe asta zic că, până la urmă, dacă Da. vrei să vezi mai niște ziduri, le poți vedea oriunde, dar dacă au și chestii de decor și simboluri, e bine e plăcut să le vezi. În legătură cu cum te poți deplasa pe aici, se poate lejer și pe jos, adică chiar dacă a Da. fost cald sau destul de cald sau foarte cald, nu am simțit că n-am fi putut merge pe jos. Am mers pe jos tot situl, deci nu... E pădure și te poți opri când vrei să te odihnești. Da, Stai e la umbră de umbră, multe ori. sunt multe locuri de unde îți cumperi apă, nucă de cocos și ceva de mâncare. Da. Au samosa și ce mai vând ei. Există toalete, deci Da. din punctul ăsta de vedere e ok, poți să stai aici o zi întreagă, o să fie bine. Acum localnicii încearcă să vă convingă să închiriați tuk-tuk sau bicicletă și la intrare, chiar și gardianul sau polițist ce era, Da. nu știu, când ne-a verificat biletul la intrare, ne zicea, vedeți că aveți de mers 10 km, că luați-vă bicicletă și citisem că are 4 km de la nord la sud, deci atunci erau maxim 8 dacă te duci și te întorci. Am zis că am mai mers eu și mai mult de atât, adică nu e o problemă. Plus că eu nu știu să merg pe bicicletă, da. Știu că sună șocant, dar n-am învățat până la vârsta asta. Da, și bicicletele multe sunt destul de... Cam șubrede, Da, din ce am adică- văzut noi. Riscai Da. să rămâi cu ea undeva în pană și după aceea să te plimbi pe lângă ea și... Astăzi au fost și mai mulți turiști locali și bănuiesc pentru că e și vacanță. E perioada asta cu anul nou tamil și sinhalez. Și atunci mulți dintre ei ați văzut că veneau și la templu cu ofrande. Da, pentru că dincolo de a vizita situl ca punct istoric, ei vin și la temple, chiar dacă nu Da. mai sunt... Și aici, la templu hindus, se făcea ritual. Da. Nu mă așteptam. Da. Având în vedere că o parte din oraș, o bună parte e formată din situri religioase sacre, scrie cam peste tot să vii îmbrăcat ca și când te duci la templu, adică să ai genunchii acoperiți, să ai umerii acoperiți și atunci Să ai capul descoperit. capul descoperit când ajungi acolo, să te descalzi, deci trebuie să ai în vedere chestiile astea. Da, pentru că de multe ori, cum a fost și astăzi când a plouat, după ce a plouat, când te descălțai, aproape că mergeai Da. prin noroi în anumite locuri. Acum asta e, mergi Mai sunt și acasă locuri și unde ne poți... spălăm. Da, mai sunt și locuri unde poți spăla pe picioare sau pe mâini. Da, mai erau niște pompe unde mai erau niște robineți și te spălai pe picioare. În concluzie, mi-a plăcut situl și mă bucur că am venit. Da. Chiar dacă am prins aici o perioadă foarte călduroasă și câteva zile, dar nu regret că am venit până aici pentru a vedea Polonaruva și mă bucur că n-am ales, nu știu, alt sit, altă... Pot să zic că până acum, din ce am văzut noi în Sri Lanka, asta ar fi, în afara locurilor naturale, cel mai interesant loc. Da, chiar și peste Gale, pentru Da. că e mult mai vechi și are multe elemente care atrag așa. Plus că îmbină așa partea asta de junglă cu... Da, adică da. e faină chestia asta. Da, foarte mulți arbori, e așa special, cumva, nu știu cum să le zic, dar... Maimuțele umblă libere, sunt mai multe specii de maimuțe. Sunt multe locuri în care poți să vezi cum jungla a acaparat ruinele orașului. Și da, deci ca o concluzie chiar merită. Dacă ați mers în Sri Lanka și vreți să vizitați ceva locuri istorice, din punctul nostru de vedere, merită pus pe lista locurilor de văzut. Încheiem aici acest vlog. Mulțumim că v-ați uitat, mulțumim că ne susțineți și că ne acordați timpul vostru până la urmă, că asta e cea mai importantă resursă astăzi. Iar noi ne vedem data viitoare.